să poarte o haină mânjită și pătată. Dumnezeu vrea ca viața de creștin să fie o viață curată și sfântă și să fie o mărturie pentru cei din jur. Și nu vrea să fii rece, nu vrea să fii căldicel. Spune aici așa, nu vrea să fii rece și nu vrea să fii căldicel. Aici spune, nu vreau să fii pentru că nu ești nici rece și pentru că nu ești nici în clocot. Dar Dumnezeu nu vrea să fii rece și nu vrea să fii căldicel. Și spune așa, te voi vărsa din inima mea, te voi da afară, te voi șterge din împărăția mea, voi șterge numele tău, te-am scris în cartea vieții și te vreau în cartea vieții, dar tu trăiești o viață dublă. Ești duplicitar. Într-o zi, duminica vii și îmi cânti și mă lauzi și predici și dai îndemnuri și te rogi și faci anumite fapte și spui că mă iubești, dar ieși afară și o săptămână trăiești în păcat și în nelegiuire. Ești căldicel și eu nu pot să suport duplicitatea, nu te pot vedea împărțit, vreau să fii în clocot. Dar pentru că nu ești nici rece și nu ești nici în clocot, adică în clocot să fii înflăcărat pentru Dumnezeu, să fii plin de râvnă pentru Dumnezeu, să rodești pentru împărăția Lui, faptele tale să se vadă de la distanță și oamenii să zică, într-adevăr, omul acesta este un reprezentant al cerului, el nu vine de pe pământ, faptele Lui nu sunt ale Lui, în el locuiește toată plinătatea și toată puterea Lui Dumnezeu. Cum poate omul acesta să trăiască o viață sfântă într-o lume plină de nelegiuire și într-o lume plină de păcat? Este puterea Lui Dumnezeu care îl ajută. Fii în clocot! Pentru că Dumnezeu vrea să fii în clocot, vrea să-L reprezinți, vrea să fii în clocot, vrea să trăiești pentru El, vrea să muncești pentru împărăția Lui, vrea ca timpul tău și tinerețea ta să fie investită în împărăția Lui. Toată energia pe care o ai în tinerețea ta, dă-o lui Dumnezeu, să se folosească Dumnezeu de ea. De ce să te întorci la bătrânețe și să-ți pară rău că nu l-ai slujit pe Dumnezeu și să te mai bucuri de 1 an, 2, 3 sau 4 ani din viața ta și să toată viața să plângi cât ți-au mai rămas, eu știu, până la sfârșitul vieții să plângi că nu l-ai slujit pe Dumnezeu și că l-ai înșelat și că ai fost căldicel. Este adevărat că Dumnezeu ne iubește. Este adevărat că Domnul Iisus ne iubește. Dar atenție foarte mare ce spune Domnul Iisus acestei biserici. Pentru că ești căldicel, pentru că duci o viață dublă, pentru că zici că ești bine. Te voi vărsa din inima mea, te voi da afară, te voi scoate afară din împărăție. Pentru că mergi la biserică și tu continui să te droghezi, mergi la biserică și continui să fumezi, mergi la biserică și minți, ești un mincinos. Pentru că trăiești o viață dublă, ți-am vorbit de atâtea ori să te schimbi și nu vrei, te voi da afară din viața mea. Pentru că trăiești o viață în păcat, în păcatele sexualității, nu vrei să te lași de ele, te voi da afară din împărăția mea. Știți de ce? Pentru că Iisus te iubește și când te vede că îl înșeli, îl rănești. Și faptul că Dumnezeu te acceptă și îți mai dă o șansă să te întorci și să te pocăiești, e răbdarea și dragostea care o are pentru tine. Dar cu fiecare zi și cu fiecare moment din viața ta cu care îl amâni și cu fiecare moment din viața ta cu care îl petreci în lume și cu care alegi să fii în lume, tu mărești rana în inima lui Dumnezeu și spui, nu acum, Doamne, mă voi întoarce mai târziu, cu alte cuvinte, mai suferă puțin, mai rabdă-mă puțin, mai îngăduie puțin, că vreau să mai trăiesc un an, vreau să mai trăiesc 10, vreau să mai trăiesc 20 de ani, Doamne, și apoi vină la mine. Nu, dacă nu vei fi în clocot, dacă nu vei fi în împărăția mea așa cum te vreau, te voi da afară, pentru că de ce să sufăr 20 de ani și să te accept atâta? Și să mă suferi și să te suport atâta și să mă înșel și să mă minți? Îmi cânți cântări de laudă, că mă iubești, dar inima ta și gândurile tale sunt la planurile pe care le ai cu cei din lume. Nu fi rece, pentru că dacă ești rece, pentru cei reci Dumnezeu nu simte. Pentru că nu sunt în împărăția Lui, nu simte. Nu-L doare inima pentru ei. Nu vedeți? Dar pentru cel care e chemat la mântuire, pentru cel care a încheiat un legământ cu Dumnezeu, și pentru cel care este chemat să fie slujitor în împărăția lui Dumnezeu, primește provocarea pe care ți-o face și chemarea pe care ți-o face să nu trăiești o viață dublă. Trăiește o viață sfântă. Fii în clocot, nu fi nici rece, nu fi nici căldicel. Fii în clocot, pentru că Dumnezeu vrea să fii în clocot. Aia este poziția pe care Dumnezeu o vrea de la tine. Și aia e poziția pe care, această poziție a vrut-o Dumnezeu de la mine. M-am dus în lumea aceasta și am început să mă lupt.
Și mă luptam cu pumnii și cu picioarele și mă chinuia diavolul și mă muncea. Într-adevăr, Dumnezeu m-a chemat să fiu un luptător, dar nu împotriva cărnii și a sângelui, ci împotriva duhurilor care sunt în locurile cerești, împotriva duhurilor care sunt în văzduh, împotriva duhurilor înșelătoare, împotriva lui Satan, împotriva acestor căpetenii care sunt conduse de prințul întunericului. Noi suntem chemați de Dumnezeu să fim luptători, noi suntem chemați de Dumnezeu să fim îmbrăcați în toată armătura lui Dumnezeu și să ținem pieptul uneltirilor diavolului. Suntem chemați de Dumnezeu să fim soldați în armata Lui, să fim îmbrăcați, să fim oameni destoinici de care să se bucure cerul. O zi care o trăiești pe pământul acesta să fie o bucurie în cer. Un an dacă îl trăiești să fie o bucurie în cer, să fie o veselie, pentru că pe pământ este un tânăr care îl iubește cu toată inima și care a lăsat totul și care a lăsat toate planurile și toate idealurile care le-a avut și planul și dorința lui este planul și dorința lui Dumnezeu. Da, Dumnezeu are planuri, Dumnezeu are dorințe cu privire la tinerețea ta și la viața ta. Știi care sunt? Să-L iubești pe El mai mult decât te iubești pe tine. Să ții mai mult la Dumnezeu decât ții la tinerețea ta. Asta vrea Dumnezeu de la tine, vrea energia din tinerețea ta. Vrea ca Dumnezeu să te facă un David, vrea să te facă un Iosif, vrea să te facă un Cedrac, Meșac și Abednego, vrea să ducă mărturia mai departe, vrea să scrie fapte în dreptul tău. Vrei să fii în clocot? Vrei? Este o chemare și alegerea stă de partea ta, dacă vrei. În momentul acela am recunoscut, prin încercarea aceasta groaznică în care m-a trecut Dumnezeu, că nu pot să fac absolut nimic în viața aceasta fără ajutorul Lui și că toată viața mea este sub mâna Lui și dacă El vrea să am sănătate, o am. Dacă vrea să mi-o ia, mi-o ia. Nu o pot controla, nu o pot dobândi. O pot păstra, să mă feresc de anumite boli și anumite... Dar ceea ce Dumnezeu hotărăște în viața noastră, de multe ori Dumnezeu vine la noi și ne cheamă, așa cum a chemat și pe mine și m-a îndemnat ca să mă întorc pe picioarele mele și, așa cum am spus la început, mi-am adus aminte de evangelizarea aceea, aveam 10 ani, dar țin minte când am fost acolo și țin minte când am ieșit în față și m-am predat și mi-aduc aminte de rugăciunea care am rostit-o la 10 ani, rugăciunea care am rostit-o de pocăință și de mărturisire și am mărturisit ce păcate aveam, nu știu, dar le-am mărturisit și am zis, Doamne, vreau să Te slujesc. Ce folos? Că m-am îndepărtat de Dumnezeu și am pierdut un suflet, am pierdut o colegă cu care am fost 4 ani de zile, 3 ani de zile, nu 4 ani, pentru că n-a terminat, n-a mai apucat să termine liceul. A intrat în liceul acela și nu l-a terminat. N-am plinit cei 18 ani. Ce folos? Că Dumnezeu mi-a vorbit și n-am ascultat. M-am rugat și am zis, Doamne, iartă-mă, am fost departe de Tine, dar câte zile voi trăi pe acest pământ? Vreau să nu mai ratez șansa pe care am ratat-o în liceu. Vreau glasul Tău când îmi va rosti în minte, vreau să-l ascult și să le împlinesc și să ascult de Tine, Dumnezeule. Vreau ca să mă duc la oamenii la care mă trimiți și vreau să vorbesc cu cel la care mă trimiți să-i vorbesc, Dumnezeule, pentru că am înțeles că Iisus iubește oamenii. M-a iubit pe mine și mi-a arătat dragostea Lui. Te iubește pe tine și un motiv pentru care ești în locul acesta ești pentru că te iubește. Dar nu vrea ca să trăiești o viață dublă. Nu vrea ca să fii în părtășie cu lumea. Nu vrea ca să ieși afară de aici și să te duci la vechile obiceiuri și la vechii prieteni. Vrea să iei hotărârea că te schimbi și că îl vei sluji pe Dumnezeu așa cum vrea El și așa cum a hotărât în împărăția Lui. Fă o bucurie lui Dumnezeu. Dumnezeu se bucură și bucuria pe care tu o faci este mare dacă nu vei trăi o viață dublă. Dacă vei trăi o viață curată, în sfințenie, în neprihănire și dacă vei fi un motiv și pentru alții să se întoarcă la Dumnezeu, să știi că vei fi o bucurie pentru Cel. Cu aceste cuvinte vreau să închei și vreau ca Dumnezeu să ne binecuvânteze și să ne dea puterea ca să rămânem până la capăt. Hotărârea pe care am luat-o să-L urmăm pe Dumnezeu, să rămână în inima noastră și aceasta să nu poată fura nimic din lumea aceasta și nimic ceea ce vine către noi, toată influența care vine din lumea aceasta și toate atacurile și toate amenințările care vin din partea Satanei să nu ne poată sparge, să nu poată sparge apărarea, să nu poată intra în templul nostru. Templul, trupul pe care noi îl avem este un templu al Duhului Sfânt și vreau din toată inima ca Dumnezeu să locuiască prin puterea Duhului Sfânt în noi toți. Amin.